Suntem aici pentru a-l susține pe domnul Călin Georgescu. Din punctul meu de vedere ca jurist, nu am găsit norma de drept penal încălcată de acesta pentru a suporta tot ceea ce suportă această persoană care a ajuns să se lupte cu întreg sistemul. Din păcate, asta se întâmplă atunci când mafia simte că pierde puterea, iar noi, toți cei de aici, membrii AUR, susținători al lui Călin Georgescu, parlamentari și oameni de rând, suntem aici pentru a-l susține pe cel care a câștigat alegerile și pentru a arăta că dreptatea în România nu are preț și că orice ar fi, noi trebuie să fim alături de dânsul. Avem nevoie de o persoană care să reprezinte România peste hotare, o persoană care să nu ne facă de râs, cineva care nu trebuie dus de mână la grădiniță. Acea persoană care poate să fie președinte este Călin Georgescu. Acest om a suferit pe nedrept, însă adevărul va ieși întotdeauna la iveală. Cei care au instrumentat aceste nedreptăți vor plăti. AUR și românii stau alături de domnia sa. Dreptatea a murit anul trecut odată cu anularea alegerilor. Mai departe, acum își doresc să-l condamne pe acest om pentru că a avut curajul să spună adevărul și a avut curajul să fie ales de români. Credem că în România este nevoie de o schimbare, poporul român este alături de Călin Georgescu, este nevoie să ne implicăm cu toții, este nevoie să împingem această națiune, această țară mai departe, să ajungem pe culmi înalte.